Mitonen, shuji burdos, marpănai ricte clobană, virsere ponemân lecvenios, mileștâm alpan mes pățană. Monuglu bineamân, socini mână cu uscut, uc potăluem pățamân, potă șocem che catucut. So virești cinios, cotăre bineașco, mugor mes voranu turtăsa. Monsosыз vâlâșul leașco, iar aton mesutiună târșăsa. Mon keltom alpanam vâltuste, mai alto iurșă diaspănam, și niosam bașto și nioste, no șo, ton cotculă mânam. Mon șocci ne bădes, avăl intâmu chet zlă, iar aton ne uzlu multes, o jicheșche mânăm lulă. Socinios, vâlâș viscamă, vâlâș nă vâlâș checato, uzlu mileam sosunulămă, so șoccinălu cheto. Virzes pușcamă chiștână diștăsa, vioză dărbădeslul pușmes. Ton sosleșa mara câșcasa, malpat cu ștână ajlani mână mes. Ton logat nă piliciulă me, mână schival tânăt. Nă șton bătit bădesul în me, curât, și m-am curât. Mon ton ajent păges iașchi, nă șton curdat cine o sleș, dunye târșorat cheșașchi. Tân văzluvăi soleș, mon bărdișco, și-n vâmesta gord virvia, mon șădișco, chinulon meta cirtia, avăl, so avăl cinios, avăl so slen so virză, avăl lecheașchi so tărios, so slen potă câlem ză. Ber cum zăuci coton șoră, și niosam chelto și nioste, cu alecte mâna mugoră, ton alea gevalaste. Tânat vireș cinios, sos che catoval mone, ascâlenim alpanios, vani mâșjogen vune, tani câliz napășulem, cu disjogen câse, u potânim înamulem, cu cheșulem vuze.